Povestea mea e mai mult decât un diagnostic oncologic, e mai mult decât cancer și e mai mult decât chimioterapie. Povestea mea este despre mine și aleg să o spun cu zâmbetul pe buze. Am să fiu sinceră cu voi, este o poveste al cărui deznodământ nu-l știm încă, dar este o poveste ce se află în toiul desfășurării, în mijlocul acțiunii și cred că aproape de punctul culminant. Când am auzit prima oară că drumul spre vindecare nu este linear, mă așteptam la nopți plânse și multe ore de terapie, la sticle de vin goale pe podea și mâneci ce șterg lacrimile de pe obraj. Dar în cazul meu nu a funcționat chiar așa. Iar dacă a trebuit să fac cancer ca să mă regăsesc pe mine, atunci îi mulțumesc lui Dumnezeu că m-am îmbolnăvit. Iar dacă tot cancerul m-a ajutat să am așa oameni buni în viața mea, îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru fiecare care a plecat. Zâmbesc când îmi amintesc de mine, la o zi după ce am aflat diagnosticul, stând întinsă pe patul de la cămin și zicându-mi: gata, am acceptat că am cancer. N-a fost chiar așa, dragilor. Drumul spre acceptare este atât de lung și anevoios, iar noi, voi, suntem supereroi în viață. Adevărul e că am învățat multe de când am cancer și dacă ar fi să fac o listă, prima oară aș trece faptul că am învățat să trăiesc. Obișnuiam să fiu foarte strictă cu mine, să mă critic pentru fiecare greșeală și să nu-mi iert nimic. Tindeam către perfecțiune, iar asta m-a doborât psihic. Acum, în schimb, am învățat că totul e perfect așa cum e, iau lucrurile la ca atare și merg mai departe. Da, am cancer. Ok. Ok, da. Da, mai am. Da, am cancer. Ce-ar fi să nu mai bucur de un concert? Și farmec, mulțumesc! Mulțumesc și multe mămici. Da, am cancer. Și ce-ar fi să nu mai bucur de un concert? Stau mai departe de mulțime și port mască. Să nu mai merg la mare? Am locuit vama în plin sezon cu un loc liniștit în septembrie. Să nu mai vorbesc cu nimeni? Am cunoscut oameni atât de mișto chiar la chimioterapie. Am cunoscut oameni buni. Am intrat în proiectul ce mi-a adus primăvara pe Chelioță. Am învățat că emoțiile mele sunt complet normale. Lângă oameni buni ce plâng pentru diagnosticul lor, mi-am dat voie să o fac și eu. Lângă oameni buni ce se bucură de fiecare moment, am reînvățat să o fac și eu. Viața merge mai departe, iar eu nu o las să treacă pe lângă mine. Ba mai mult, am învățat să trăiesc fără stres. Sfatul medicului. Mulțumesc!